Bine v-am găsit într-un nou episod de Survivor. Bun, am cam terminat de minat. O să mai minez puțin în episodul ăsta pentru că am strâns 45 de iron. Mulți, zic eu. Am găsit și o minută asta în care găsim foarte mult iron. Așa. Da, sunt foarte folositoare în de genul ăsta. Pentru că găsești foarte mult iron. Câteodată mai găsești și diamond. Și câteodată mai găsim și un diamond. Dar rar chestia asta. Și intrăm pe aici. Așa. Așa. What? Nimic. Wow. Au fost ceva greu aici. Și m-am înfundat. Da, nu mă mai duc pe aici. Sunt mai multe drumuri. Și în plus, aici este și iron. Aș vrea să iau și de astea, dar nu am de ce să le iau. Pentru că nu trebuie. Opa. Unde sunt câtele aici? E bună asta. Găsesc foarte multe pe aici. Ce credeam că scade. Bun, și gata. Nu mai minez. Mă las suprafață. Ca să-mi fac căsuța. Am deci de aici. Aici. Mai pun aici încă 13. Și bun. Iron. Da, dar gata. Mai iau doar frumoși ăștia de aici. O să-mi minez toate în alte episoade. Dar în episodul ăsta cred că s-a terminat cu minatul. Sper că nu am niciun cărbune. Nu-i nimic, mai iau de aici. Căci eu n-am nevoie de cărbuni. Eu am nevoie mai mult de torțe, dar totuși că poate mai pun la furnal ceva ca să fac. Wow. Asta e loc. Uite așa. Asta. Pe aici am fost. Așa.
Wow! Pare că sunt destul de mulți. S-a terminat. Nu mă interesează de asta, că dacă îl sparg o să cadă apă. Wow. Bun. Așa. Și așa. Deocamdată. Un papuci. Pantaloni. Bun, deci sunt full iron. Cum să mai ia cei rămași, adică 34. Mi-este puțin frică să sap în sus. Pentru că cui să mi fie frică. Mi-e frică căci ori cade ceva pe mine, ori mă trezesc cu capul în lavă sau orice alte chestii care mă înfioară. Mă rog. Lăs să mai termine asta, căci mai fac sus. Bun. În episodul ăsta abia aștept să ieșim de aici. Și din păcate abia în episodul viitor o să minăm. Adică nu o să minăm, o să ne facem casa. Pentru că chiar trebuie să-mi fac o dată casa. Nu mai amân. Am făcut deja 2 episoade fără să fac casa. Și da. Asta vrea să fiu ultimul episod fără casă. Așa. Sperăm că cu noroc o să fie cu noi. Bun. Acum este totul bine. Până dăm de... am dat de o mină, dar nu explorăm. Gata, mă am dat suprafață, voi nisip. Uitați la mine. Bun. Cred că este noapte. Nu este lumină. Nu este noapte. Credeam că este noapte, că nu era lumina mare. Și bun. Da. Bun, asta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, ați putea să lăsați un like. La revedere și vă mai aștept într-un nou episod de Survivor.